Ia, și pe lemn facem. Și pe lemn facem. Și. Nu, așa, hai. Ai acolo. Cu mine. Hai. Și cu mine. Imediat, imediat. Stai nu un pic să se întoarcă și mergem. Hai, Cristinel. Hai înainte, Cristian, hai înainte. Fă curbă și hai să mergem la lemnuț. Hai. Înainte, Cristian, nu înapoi, mă. Înainte, Cristian. Hai să dăm, uite, în direcția asta, așa. Așa cum o duce Cristian. Unde mergi cu el? Las că vine înapoi. Va să plimbă un pic. Te plimba? Da. Hai aici cu mine. Aici pe urmă. Hai. Aici. Amândoi. Aici stau amândoi. E, nu arde lemnul. Nu arde. Robi ia pici și că lovește, mai bage și pune. Treci destul de mult. Hai să stau să te rog să N-ai la tati, Cristian, hai, hai. Haide. Așa, hai. Bravo! Hai să mai dăm în ceaia parte. Uite așa. Așa. Și acum merge Cristian pe aici. Hai.